Articolul 51 din Codul Muncii prevede clauzele de suspendare din inițiativa salariatului, și anume concediu pentru creșterea copilului în vârstă de până la 1-2 ani sau în cazul copilului cu handicap până la 3 ani, se declară revisal, concediu pentru îngrijirea copilului bolnav în vârstă de până la 7 ani sau în cazul copilului cu handicap pentru afecțiuni intercurente până la îndeplinirea vârstei de 18 ani, nu se declară, deoarece este acordat în baza certificatului medical cod 09. Concediu paternal se declară, concediu pentru formare profesională, exercitarea unei funcții elective în cazul organismelor profesionale constituite la nivel central sau local pe toată durata mandatului, participarea la grevă. Contractul individual de muncă poate fi suspendat în situația absențelor nemotivate ale salariatului, în condițiile stabilite prin contractul colectiv de muncă aplicabil, contractul individual de muncă, precum și regulamentul intern. Am vorbit în prima parte a seminarului despre cazul de suspendare în cazul absențelor nemotivate. Nu mai reluăm acest subiect. De asemenea, articolul 52 prevede cazurile de suspendare din inițiativa angajatorului pe durata cercetării disciplinare prealabile, în condițiile legii, în cazul în care angajatorul a formulat plângere penală împotriva salariatului sau acesta a fost trimis în judecată pentru fapte penale, în cazul întreruperii sau reducerii temporare a activității fără încetarea raportului de muncă pentru motive economice, tehnologice, structurale sau similare, s-a întrebat în șomajul tehnic, exact ce vorbeam și în prima parte a seminarului, întotdeauna se declară. Pe durata detașării, atenție, se declară ca detașare, povesteam că este caz de suspendare. Se declară și detașare și suspendare sau numai detașare? Se declară detașare. Detașarea reprezintă un caz de suspendare a contractului individual de muncă. Vă povesteam în prima parte a seminarului că el a fost trecut separat în registrul de evidență al salariaților datorită faptului că pe perioada detașării pot exista și alte suspendări ale contractului, astfel va trebui să avem evidența atât a perioadei de detașare, cât și a suspendărilor din cadrul perioadei de detașare. Asta nu înseamnă că nu este suspendare. Este suspendare care se declară în acea parte de detașare salarială. Pe durata suspendării de către autoritățile competente a avizelor, autorizațiilor sau atestărilor necesare pentru exercitarea profesiilor. Contractul individual de muncă poate fi suspendat prin acordul părților în cazul concediilor fără plată, pentru studii sau pentru interese personale. Exact cum vorbeam și mai devreme, concediu fără plată întotdeauna se declară în registru. Noua aplicație va permite și înregistrarea unei singure zile de concediu fără plată, fără probleme.